Telefonul este un dispozitiv indispensabil în ziua de azi, o extensie a vieții noastre, iar dacă îl uităm acasă sau și mai grav, îl pierdem, riscăm să facem un mic atac de panică. Puțin știu însă de unde s-a pornit și cum s-a ajuns ca o așa mică invenție să învingă distanța. Veți vedea în acest scurt film documentar cum puteți construi singuri, acasă, un telefon primitiv, dar care să funcționeze. Dacă privim în timp, intuim că din cele mai vechi timpuri, omul a încercat prin diferite mijloace să transmită mesaje, dar până la apariția electricității, distanțele erau extrem de limitate. S-a observat încă din antichitate că unele materiale au capacitatea de a transmite undele sonore mai bine decât aerul. Cu siguranță, când erați copii, v-ați construit singuri un telefon primitiv din 2 cutii de chibrituri sau de medicamente și un fir de ață sau de sârmă subțire. Nu e bine. Uite ce Dar v-ați pus vreodată întrebarea cum de funcționează? Ei bine, vocea noastră este o vibrație mecanică a corzilor vocale și ca orice vibrație, aceasta poate influența toate obiectele din jur care, la rândul lor, generează alte vibrații. Fizicienii le numesc armonici pentru că sunt mai multe și toate sunt multipli ai frecvenței sursei de bază. Poate nu vă vine să credeți, dar chiar și masa asta vibrează. Ia priviți și ascultați! Așa se face că vocea noastră face ca un fir întins să vibreze, iar vibrația să se transmită prin acel fir de ață sau de sârmă până la urechea ascultătorului. Desigur că ce vedeți aici este o joacă de copii, dar electricitatea poate să poarte vocea noastră pe distanțe de zeci sau chiar sute de kilometri. Dar pentru asta avem nevoie de un dispozitiv care să transforme vocea în oscilații electrice, o sursă de electricitate, fire conductoare electrice și un dispozitiv care să transforme oscilațiile electrice în oscilații sonore, adică în sunet. Ultimul se numește receptor sau difuzor și a fost inventat după 1830, când s-a descoperit efectul magnetic al curentului electric, o bobină, un miez metalic și o membrană subțire au capacitatea de a transforma electricitatea în sunete. Microfonul însă s-a inventat mai târziu, prin 1877, când mai mulți cercetători au intenționat să construiască primul telefon. Noi am reprodus microfonul cu cărbune inventat de Edward Hughes și este confecționat dintr-un creion ascuțit la ambele capete, o lamă de barbierit ruptă pe din două și o cutie goală de carton. Pentru receptor am utilizat un difuzor recuperat, iar ca sursă electrică o baterie de 9V, dar merge și cu una de 1,5 sau 4V. Dar cum poate un banal creion să transmită vocea noastră la distanțe așa mari? Pentru că, cum ziceam la începutul filmului, cutia de carton, lamelele metalice, creionul, toate vibrează la unison cu vocea noastră. Dar grafitul din creion, un mineral natural, are o proprietate electrică aparte. Este un bun conducător de electricitate, dar nu chiar așa bun, adică opune rezistență. Dacă luăm o mină de grafit și măsurăm rezistența, vedem că pe întreaga lungime are cam 80 de ohmi. Dar la jumătate are mai puțin. Observăm că rezistența electrică variază pe toată lungimea minei.
Mina de creion sprijinită pe cele două lamele formează contacte electrice, dar nu perfecte. Astfel, cea mai mică vibrație a lamelelor și a grafitului modifică rezistența întregului circuit. Curentul electric trimis spre difuzor nu mai este constant, ci variabil în funcție de vibrațiile lamelelor. Este, de fapt, o oscilație electrică, iar membrana difuzorului vibrează exact după cum îi dictează această oscilație. Microfonul telefonic, de după 1900 și care a rezistat până în anii 80, este mai compact și de formă rotundă, dar principiul a rămas același. O membrană vibrează pe un strat de granule de grafit. Receptorul telefonic a rămas aproape neschimbat. O membrană metalică este pusă în vibrație de un mic electromagnet. Pentru a realiza un telefon bidirecțional, sunt necesare 2 microfoane și 2 receptoare, toate înseriate cu o baterie. Alo, ați văzut un calmaro?